și bine v-am găsit la o nouă serie de Minecraft online. O să facem și Minecraft în single player. Să ne jucăm cu prietenii. Am uitat. Chiar nu mă așteptam. Ok. Jucăm Skywars. Să ne jucăm pe telefon. Stați puțin. Așa. Așa. Asta e primul meu video. Sper să, dacă strângem 50 de like-uri, să iasă și următorul video. Maxim videourile să le facem ora 5, 5:45. Sau că n-am timp la școală, punem 2-3 videouri pe zi. Sau să dăm o idee să le facem până pe 9, fiecare zi să facem videouri. Ca să jucăm toate, să fac și alte jocuri. Mai mult. Hai, lasă. Oh. Shit. O sabie. O lemn. Așa. Așa. Sabie. O arbuză nu găsesc. Op. Bă. Fraierilor. Salamul vostru. Ok. N-am înțeles mapa asta, da? Bine, bă. What the fuck you shit? N-am lemn. Uite cu lemn. O să mai facem video cu o prietenă. Da. Zilnic vă pun video. Să vă pun videouri. La pietră, da. Sau da. Trebuie să vă văd. Papa! Da. Nu batere, papa. Jucăm ceva mai șmecher. Ce să jucăm? Normal server.
mai... Leodul... Create server. Creator server. Lasă-mă pe la mare. Vreau distracție și soare. Da, cu seria, ca să vă mai facem videouri. Dacă vă place videoul ăsta, să facem un... uite aici. Da, asta e ferma mea creativă ca să... da, asta am făcut eu, păză l-am făcut eu, să iubita mea, oile eu, alea tot ea, mob. Stai puțin că știu eu ce să fac acum. Game setting, forming, că n-are voie de să pună de asta. Mob. Da, apropo, mâine la vacanță. Până pe 9. Am 2 săptămâni și 2 zile la dispoziție. Și sunt cel mai fericit că pe 23 e ziua mea. Pe 24 e Crăciun. Sau 24 noaptea vine moșul. Cine crede în moșul, crede în Moș Crăciun, să lase comentarii. Mob. Ferma, ce nume sunt? Ferma ferma băjeților. Băjeți? Nu prea cred. Ferma YouTube-ului. Bun, oameni buni, ce să facem? Ce? The fuck? Fuck you shit? Hai să tăiem tot de aici. Nu, hai să ne băgăm pe tutorial principale. Joca, așa. Așa, uite, jucăm pe supra. Uite așa, avem aici. Trebuie oameni buni. Poate eu l-am pus pe survival. L-am pus pe survival. Bravo. Băi, nu, hai să ieșim. Bun, oameni buni. Vă lăsăm. Dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!